Bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. A trecut o săptămână și experimentul meu cu Huawei P40 Pro a luat sfârșit și a decurs, sincer să fiu, mai bine decât mă așteptam, cu excepția unei singure chestii micuțe de tot, care, sincer să fiu, m-a deranjat, dar nu atât de rău. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Dar înainte de a trece la treburile noastre, în cazul în care îți place aventura și vrei să-ți clătești ochii cu peisaje, poți să te abonezi la canalul nostru care se numește România din dronă, iar acolo poți vedea diferite orașe sau diferite scene cinematice trase cu drona și bineînțeles cu GoPro-ul. Hai să vorbim puțin despre construcția telefonului, fapt pe care l-am discutat și în videoclipul anterior, însă, folosindu-l zi de zi, mi-am dat seama că este unul din device-urile mai mari, dar care sunt mai ușor de folosit, spre deosebire de S20 Ultra sau variantele Max de la iPhone. De ce? Pentru că sunt puțin mai late, puțin mai voluminoase. Însă, acesta este destul de subțirel, destul de îngust, poți să-l prind cu o mână de jur împrejur. Cât despre husa telefonului. Este o husă binevenită, este o husă stock, însă de la căldură, de la faptul că îl ții în mașină, de la faptul că îl ții în buzunar, îl scoți, îl tot atingi și așa mai departe, tinde să se lăbărțeze și nu stă foarte bine pe telefon. Te recomand să-ți cumperi o husă aftermarket. Hai să vorbim și despre camere, pentru că în fond și la urma urmei este un telefon mai mult orientat către experiența foto decât restul device-ului în sine. Sincer să fiu, este o cameră cu telefon mobil, nu neapărat un telefon mobil cu funcție de cameră. Linia este atât de fină, cel puțin în 2020, încât poți să scoți fotografii, nu la nivel profesional evident, dar mai mult decât decente pentru rețelele de socializare sau, de ce nu, chiar și pentru un site. Să spunem că ai un site de vânzări produse online, vrei să faci o fotografie mai frumoasă, tot ce trebuie este puțină lumină și puțin spirit artistic. Am rămas fără baterie, într-un final. Am rămas fără baterie după aproape o zi de utilizare mixtă. Mergem mai departe către un alt aspect pe care îl îndrăgesc foarte mult la acest telefon și anume ecranul. Este un ecran OLED 90 de Hz cu o rezoluție foarte bună și spre deosebire de cele de la Samsung poți să folosesc 90 de Hz la rezoluție maximă. De asemenea este compatibil și HDR10. Conținutul multimedia se va vedea excepțional, dar și editatul de fotografii. Nu sunt de acord neapărat cu ceea ce vă spun acum, dar este o soluție. APK Pure are un APK pe care îl instalezi și funcționează bine mersi, la fel ca un magazin obișnuit. Poți să găsești aici majoritatea aplicațiilor pe care le găsești și pe Play Store, inclusiv Facebook, Instagram, WhatsApp și așa mai departe, fără să stai tu să umbli după APK-uri pe diferite zone ale internetului. De asemenea, suportă și actualizări. În momentul în care vede că ai aplicația instalată, îți dă o notificare și îți spune: băi, vezi că am o actualizare pentru aplicația X. Ceea ce este o soluție destul de la îndemână. Însă vine cu un dezavantaj micuț. Pe APK Pure există posibilitatea să ajungă niște APK-uri la aplicații populare modificate de diverse persoane și în momentul acela informațiile tale sunt licuite. Nu că ar fi o problemă atât de mică, este o problemă foarte mare, pentru că trebuie să ai grijă ce instalezi, de unde instalezi și așa mai departe. Deci foarte mare atenție când folosiți acest store. Acum hai să vorbim și despre aspectele care nu-mi plac la acest telefon și, sincer să fiu, sunt foarte puține. Unul dintre ele este audio. Calitatea audio pe difuzorul intern este mediocră în comparație cu alte telefoane din aceeași clasă. Iar acum, probabil mulți dintre voi o să spuneți: bă, dar ce fac? Stau să ascult muzică la telefon pe stradă. Dar atunci când ești la tine acasă, în bucătărie, în sufragerie, vrei să-i arăți ceva cuiva, vrei să-i dai o melodie să o asculte. Majoritatea telefoanelor din segmentul high-end flagship au o calitate audio destul de bună pentru un telefon mobil. Au și bas și înalte și, bineînțeles, semnătura audio diferă de la producător la producător. Însă acesta, cu un singur difuzor la baza telefonului, nu reușește să facă nici măcar ce reușea LG pe seria lor G7, cu acel boombox speaker, și dacă îl puneam pe o suprafață plată, folosea suprafața plată ca să amplifice frecvențele joase și așa mai departe. A doua chestie care nu-mi place la acest dispozitiv este tranziția
către P40 Pro sau către un device Huawei care nu are Play Store. Multă lume își ține contactele ori pe Google, ori pe iCloud. Deși avem posibilitatea să folosim Phone Clone, eu personal nu o îndrăgesc și nu îndrăgesc genul acesta de soluții să-mi clonez datele de pe un device pe celălalt, pentru că de obicei își face backup, își mai face backup și la ceva fișiere ale unor aplicații pe care le-am șters de mult și acolo ceva necurat, să-i spunem așa, iar mie îmi place să am un dispozitiv nou în care îmi pun toate datele înapoi dintr-o sursă pe care eu mi-am creat-o. Un backup personal, am luat pozele, mi le-am vărsat. Ca să-ți pui contactele, destul de simplu, îți trebuie un desktop sau un browser, nu contează, orice, cu care poți accesa contul tău de Google sau contul tău de iCloud, selectezi toate contactele, le exporți, copiezi fișierul acela în telefon, deschizi aplicația de contacte, te duci la secțiunea Import-Export și dai un tap pe Import from SD card, iar de acolo telefonul va citi toate contactele, le va importa în agenda și nu vei avea absolut nicio problemă să le folosești. Plus că pe Huawei poți să le sincronizezi și cu contul tău de Huawei. Sincer, nu am de ce să mă plâng de Huawei P40 Pro. Mă bucur că am folosit telefonul acesta o săptămână și că nu am rămas cu preconcepția aia de a nu avea Play Store, ai o experiență nu atât de bună de utilizare. Dar uite că există alternative. Poți folosi acest telefon exact cum folosești și un telefon cu Google Play Services, cu o singură excepție. Iar aici mă refer la aplicațiile băncilor, pe care nu am reușit să le instalez într-o metodă ortodoxă, să-i spunem așa, decât dacă descarc cumva APK-ul de pe un alt telefon sau de pe un site. Și când vine vorba de aplicațiile băncilor de pe un site, un mare nu, da? Pentru că nu știi sursa aplicațiilor, nu știi dacă există o persoană în spate care cu adevărat a luat APK-ul și ți l-a pus ție la dispoziție sau l-a luat, l-a modificat într-un fel și l-a pus acolo cu același nume și așa mai departe. Deci când vine vorba de conturi bancare și așa mai departe, în afară de soluțiile oficiale pe care le găsim pe Play Store sau pe App Store, nu recomand așa ceva. Iar acest lucru mi s-a părut un impediment, pentru că deja m-am obișnuit să folosesc telefonul ca să plătesc cu el, da? Chit că este Apple Pay, chit că este Google Pay, chit că este o aplicație a unei bănci și în momentul acela am dat un tap, am făcut așa bip și cu asta basta. Trag linie și spun că Huawei P40 Pro este unul din device-urile pe care eu le îndrăgesc, din mai multe aspecte. Unul la mână, este mai ieftin decât celelalte flagship-uri. Calitatea foto-video este pe măsura așteptărilor mele și pe măsura așteptărilor al unui device flagship. Puterea de procesare este suficientă, spațiul de stocare este suficient și inclusiv impedimentul de a nu avea Google Play Store poate fi depășit cu ușurință dacă ai puțină curiozitate sau pur și simplu dacă stai să sapi mai mult. Experimentul a luat sfârșit. A fost un experiment bun și pot să recomand cu ușurință telefonul acesta către cei care vor un device nou, vor un device flagship, vor un telefon cu o cameră chiar foarte bună, vor un telefon cu tehnologie nouă, vor un telefon cu fast charge pe wireless, cu fast charge rapid pe cablu și așa mai departe. Cam atât pentru astăzi. Până data viitoare știți ce aveți de făcut. Nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile, prețuri actualizate și bineînțeles alte detalii. Dați-vă cu părerea din nou despre acest dispozitiv în secțiunea de comentarii de mai jos și ne vedem data viitoare unde vom discuta despre ecosistemul de la Huawei, unde din nou am avut o experiență interesantă și vă voi povesti atunci ce s-a întâmplat și cum au decurs lucrurile.